Bună seara, Ana, bun găsit tuturor. Creșteri de până la 50%, majorări salariale de până 50% vor beneficia cei care lucrează cu fonduri externe rambursabile. Asta au votat astăzi deputații. Proiectul merge acum spre promulgare la președintele Klaus Iohannis. Angajații din aparatul propriu al Ministerului Sănătății vor beneficia și ei de o creștere salarială a salariului de bază cu 25% pe lângă angajații de la Ministerul Muncii și Ministerul Finanțelor Publice. Și de asemenea, majorări salariale și pentru cei care lucrează în deconcentrate sau pentru personalul contractual din anumite instituții. O majorare de 15%. Toate aceste prevederi au fost incluse într-un proiect de lege care a fost votat astăzi de plenul Camerei Deputaților, de toți parlamentarii care formează coaliția de guvernare, și un alt proiect de lege, o măsură care a fost decisă la nivelul coaliției de guvernare. Toți bugetarii vor beneficia și ei de o creștere salarială de o pătrime. Este acea restanță din legea salarizării unitare, o măsură care a fost convenită la nivelul coaliției de guvernare.